Salutare tot mai la un episod în seara asta de Clash Royale. În acest episod o să avem încă o carte, nu de fapt ce încă o carte, what the fuck, vedeți intro-ul de la încă un upgrade la o carte, cam asta e tot ce o să fac în acest episod, plus niște meciuri la arenă, logic, basic, adică v-ați învățat deja cu chestia asta, deci meciuri la arenă plus cartea care o să o vedeți imediat. Să sperăm că au, lol, da, ăștia vorbește Alex aici că vrea să-și facă Electro la 3, tocmai ce am făcut un trade cu domnișorul Lux și mi-a dat tornadă, el a vrut Rage, destul de ciudat că a vrut Rage, dar hei, a vrut, și am dat Rage și el mi-a dat tornadă. Hai să vedem, stai, ce hai să vedem, că deja ați văzut tornadă, sunt bun la da spoilere, ok. Și acum o să facem tornada la level 12, pentru asta fac video, plus că n-am mai făcut de mult și am vrut neapărat. Am aproape 30.000 de XP, deci chestia asta mă va da la 29.000 și cred că 29.200 sau hai să zicem 300, cred că da. Suntem destul de aproape de 30.000, încă 50.000 de XP ca să facem level 13, deci mai durează. Adică nu o să reușesc să fac level de 13 doar cu upgrade-urile din deck-ul ăsta, imposibil, deci va trebui să mă trec pe alt deck, din păcate. Hai să nu o mai lungim și să facem tornada level 12, o să facem rapid, 50.000 duși așa, pe naiba. Tornada nu o să fie foarte important, acest upgrade nu va fi foarte important decât la damage, pentru că mă va ajuta să elimin chestii mai ușor, de exemplu cu Ice Spirit, tornadă, dar o să am nevoie și de Ice Spirit de level 13. Ice Spirit de level 13 poate să vină destul de simplu și ușor, problema sunt banii, pentru că o să rămân decât cu 23.000. Tornadă de level 12. De cât damage-ul a dat în plus? 93 damage în 2 secunde, adică 186 de damage va da în total tornada după ce o pui. Deci 186 de damage de acum la level 12. Și pardon. Scuzați-mă că tușesc, dar se mai întâmplă. Am 2 din 200, hai să facem 198 până mâine. Va fi foarte greu să facem, nu știu dacă merită să faci 200 pentru o tornadă. Pentru golem mi s-a părut că a meritat, dar pentru tornadă nu cred că merită, dar hai, o să strângem, de ce nu? Avem 2 epice max, acum că avem tornada la level 12, e a doua mea epică de level mare. Prima mea epică e golem, a doua e tornada. În rest am doar epice de la level 5 în jos, cred. Nu cred că am vreo epică de level, cum se numește, 6. Bine, pot să fac, adică pot să fac pe asta la 6 și alea, dar n-am nevoie, așa că n-am să fac. Am 5 din 20 la Sparky, pentru cei care nu știu, mi-au picat câteva 3 tokenuri și am reușit să fac 4 din 5 și după 4 din 20, 5 din 20. Și în rest nimic nou, beațurile le știți, am făcut și video. Hai să donăm aici niște mega și ne-am lungit destul de mult. Avem 2935 XP, mai avem încă 695 de XP pentru 30.000 de XP. Hai să mergem frumos în arenă cu tornada mea de level 12. Avem 4830 sezonul ăsta, am început sezonul în forță, aproape în forță. O să ne dea puțin damage cu goblinia pentru că n-am fost destul de rapid, dar oricum beațurile se sincronizează destul de prost din păcate. O să bag tombstone-ul, se pare că corect, aferent, corespunzător. Acum o să aștept puțin. Știam eu. Deci dacă puneam golemul în spate era mort acum. O să dăm tornada mea de level 12 plus zap. Da, ce tătică. Și cam asta a fost cu pușul lui. Frumos. Vedeți, de-aia Sparky este OPs. Am dat tornadă zap. Ai frate, mega minion, Messi. A dat lovitura în Sparky Ladies-ul meu. Aș ca bine. De tot o să dau ceva de range. Sper că acele beațuri să omoare barbarii până să... Oh, nu, îmi omoară tombstone-ul și nu mai am pentru... Oh, nu, mi-a omorât tombstone-ul barbarul ăla. Frate, am tombstone-ul decât de 11. Nu-i corect. Bă, o să-i las să dea damage. Știu că e ciudat, dar sincer să fiu... N-aveam ce să fac. Eu nu puteam să pun un whiz pentru câțiva goblini. Mi-aș fi luat rect. Total. Wait, what? De când ai tu balon? Hai, bă, ce tâmpenie. Cum opresc eu chestia asta?
Na, nicio șansă. Și punem pariu că acum are, da. Hai de viața mea. E counter. N-am ce să-i fac. Dar de unde să știu eu că o să aibă balon? Dacă știam că are balon, nu mi-aș fi pus Wizu nici mort. Dar o să pierd acum, pentru că efectiv nu știam. Deci nu știam că are balon. Dacă știam, aș fi câștigat meciul ăsta destul de simplu. Dar, am so sorry. El este OP, băiatul. Eu, ce ai făcut, băbiți? Bă, nu cred că trebuia să-mi pun Wizu. Încă o greșeală majoră. Hai bă, ce e asta? De unde să știu eu că are barbarii fix în mână? Băga mea și... Hai bă, stâmpenie. O să bag Sparky în spate, ha? De când ai tu atâta elixir? Hai mă frate, cât elixir să și aibă. Avea 10 elixir după ce a pus barbar și... Vedeți, de-aia nu mai fac eu videouri. Uitați-vă și voi puțin. Care sunt șansele să câștig în aceste condiții? 6 minute pierdute pe apa sâmbetei, așa, pentru că elixirul măsii. Bă, deci dacă știam că are balon... Și am și pus Wizu când știam că are balon, după ce mi-am pierdut castelul ca un fraier sus acolo, când puteam să-l păstrez și să opresc pușul ăla de parcă nu era nimic. Dar nu, că eu sunt șmecher și trebuie să-l pun în față. Și pe bagă el barbarii, fix când pun eu golemul. Ia să vezi, că și ăsta are același deck. Eu nici nu pot să fac nimic în momentul ăsta, eu pierd elixir, pentru că nu pot. Dacă are gigant, ce pot eu să fac? Deci nu am ce să fac. O să bag golemul să atrag aia, că n-am ce să fac. Nu-mi pasă. Mi-mi pare logic. Ea are zeap. Dacă pune ceva, bag Wizu. Dacă nu pune nimic, își pierde și el castelul și am făcut trade. Sincer, eu sunt ok cu trade-ul, știți de ce? Pentru că golemul câștigă împotriva unui Hog Rider când este avantaj de un castel. Deci dacă eu am avantaj de un castel, e pierdut omul. For real? Ai făcut asta? Ok. Interesant. O să mergem pe partea care sigur va ataca. Nu cred că se va duce pe 3 stele. Mi s-ar părea un lucru mult prea ciudat. Văd că el se bagă pe defense. Nu știu cât de bună ideea asta, mai ales că eu am golem, dar... Ok. Îi băgăm frumos un golem la bridge, care să mai îmi dea momente de respirație. De ce dai arrows? Cu ce te-a ajutat? Că... Bă, eu nu înțeleg jocul ăsta, sincer. Cu ce te-a ajutat? Că o să ai Hog Rider-ul cu maschitira aia. Atâta. Serios, îți bagi joc de mine. Wow, trist. Fireball maxat. Încă te rog frumos. Care oricum nu te aștepta cu nimic, fraiere. Scuzați-mă, dar sunt foarte nervos după lupta cealaltă. Plus că ăștia joacă doar Hog. Că n-ai, ei sunt buni, auzi. N-am ce să-i fac ăstea, deci ăsta tot ce face este să pușeze. Valkyria va da o lovitură. Deci o sete mega pe scurt. Pentru că n-am ce să-i fac. Deci efectiv el tot ce face să bage o Tesla. Ce pot să spun?
Bă, mie îmi place că ăștia sunt așa de proști, dar totuși reușesc să facă defense. A băgat efectiv două lucruri în lovitura de sparking. Dar ei sunt deștepți. Mori în... Ai de viața mea, tornadă. Cum stăm? Deci tâmpesc, oamenii ăștia nu știu să joace, sincer. Deci mă enervează cum au atâtea countere. Și nu știu, nu pot să mă bată. Atâtea countere, frate. Oh, frate. Cum să vrei să dai atâtea cărți doar pentru a omora un Wiz? Oh, fuck. Oameni nebuni, cum am mai spus. Oameni foarte nebuni. Deci acum îl băteam, punem pariu că îl băteam. Deci eu îl băteam la faza aia. A, scuzați-mă, tu ai 1.000.000 de speluri. N-avea nicio șansă, efectiv. Deci, uitați-vă și voi, am pierdut un match, deci, de progres. Am făcut egal la un match și sunt 13 minute în filmare. Ce am făcut eu în filmarea asta? Un upgrade? De-aia nu fac eu videouri, băieți. Pentru că n-am de ce. Ce progrese sunt ăștia? Eu îmi pierd timpul. Vă spun foarte sincer. Eu îl postez ăsta orice ar fi. Dar vă spun sincer că dacă cumva următorul video în care nu fac niciun progres, nu-l postez. Îmi pare rău dacă durează o lună până iese un video bun. O lună stau. Deci eu fac videouri și nu iese niciunul. Pe ăsta îl pun orice ar fi, pentru că e un upgrade de carte. Dar în rest, nici n-a ieșit nimic bine. Hai să vedem dacă și meciul următor va fi 0. Deci tu și transpirat. Da, am nicio șansă. Deci, viața asta... Ah, ce frumoasă e viața. Dați-mi un lockbait în față. Că doar asta mai îmi lipsea. O rachetă în față. Așteptați. Oh, ești așa de bun, am sparking, mă, man! Ca să înțelegeți cu ce mi-a oprit el sparking. 3 elixir au omorât 6. Fuck this game, fuck this game, fuck this game, you're so fucking shit. Fuck this game. Zap. Oh, eu? Vă rog cu asta. Deci el are rachetă Hog. Când ați mai văzut voi chestia asta, nu știu. Și nici n-are Executioner, ca să zici că e Hog, Nado, Executioner, Tornado. Dar poate se trezește, poate are și el. Că doar n-am mai știi.
Îți băgăm Sparky, că altceva n-am. Nu pot să cred așa ceva. Bro! Oh, Doamne, mor. Hai să Izardul ăla n-avea ce să facă, de a tras în scheleții aia. Ăsta efectiv dă racheta doar pe Sparky în sine. Deci nu pot să-mi dau seama cât de proști pot să fie unii. Deci nu pot să-mi dau seama sincer. Deci dacă nu o trăgea... O eu. Dude, fuck you! Și o filmez. Da. Ok, băieți. Sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, share și subscribe. Și noi să ne vedem data viitoare. Știu, robotic, pentru că ce pot să spun, că oricum video-ul ăsta e de rahat complet.